Transilvania se află în centrul României, fiind înconjurată aproape complet de lanțul munților Carpați. Provincia cuprinde orașe importante precum Cluj-Napoca, Sibiu, Maramureș și Brașov. La est și sud este delimitată de Carpații orientali și meridionali, iar la vest se deschide spre Câmpia Tisei. În antichitate, teritoriul este locuit de daci și dezvoltă așezări întărite și o cultură autohtonă puternică. În secolul al X-lea, al XIII-lea, Transilvania intră treptat sub stăpânirea regatului Ungariei. Se așează aici sași și secui, care construiesc orașe medievale și cetăți fortificate. În secolul al XVI-lea, al XVII-lea devine un principat autonom, cunoscut pentru toleranța sa religioasă, perioadă de dezvoltare culturală și politică. În 1691-1918, Transilvania trece sub Imperiul Habsburgic, apoi Austro-Ungaria. Se produce o modernizare administrativă, economică și urbanizarea. În 1918, la 1 decembrie, Transilvania se unește cu România, devine parte oficială a statului român. În secolul al XX-lea, modernizarea accentuată, industrie, căi ferate, orașe, iar după 1989 trece la economie de piață și investiții străine. În prezent, Transilvania este una din cele mai dezvoltate regiuni ale României. Aici sunt centre universitare și economice importante, precum Cluj-Napoca, Brașov și Sibiu. Este o zonă turistică majoră, cu orașe medievale, castele și tradiții multiculturale. Transilvania este un spațiu multicultural. Aici se îmbină tradițiile românești, maghiare și săsești. Port popular. Portul popular românesc din Transilvania este bogat în broderii geometrice. Muzica. Se remarcă prin instrumente precum vioara, taragotul, cobza și fluierul, iar melodiile sunt adesea ritmatice și dansante. Mâncarea tradițională. Bucătăria este diversă, celebrul gulaș, sarmalele transilvaniene și cozonacul cu nucă. Acestea sunt doar câteva exemple. Transilvania adăpostește unele dintre cele mai frumoase obiective turistice ale României. Castelul Bran, legat de legenda lui Dracula, atrage turiștii din întreaga lume datorită poveștii vampirului inspirat de Vlad Țepeș. Orașele Brașov, Sibiu și Cluj-Napoca păstrează centre istorice medievale impresionante. De asemenea, Transilvania este renumită pentru bisericile fortificate săsești din Bertan, Viscri sau Prejmer, incluse în patrimoniul UNESCO. Pe partea naturală, munții Făgăraș și lacul Bălea oferă peisaje spectaculoase. Gabriel Bethlen, 1580-1629. A fost prinț al Transilvaniei într-o perioadă de prosperitate politică și culturală. A sprijinit educația, fondând școli și universități și a promovat reformă religioasă, fiind cunoscut pentru toleranța față de diferite confesiuni. Sub domnia sa, orașele și cultura Transilvaniei s-au dezvoltat semnificativ, transformând principatul într-un centru european de influență. Avram Iancu, 1824-1872. Revoluționar român din Transilvania, cunoscut ca Crăișorul Munților. A jucat un rol central în Revoluția de la 1848, luptând pentru drepturile românilor și autonomia politică a acestora în fața dominației habsburgice. Este considerat un simbol al curajului, al justiției și al apărării identității naționale românești. Nicolae Iorga, 1871-1940. Istoric, scriitor și om politic, originar din Transilvania. A studiat și promovat istoria Transilvaniei și a României, scriind peste 1000 de lucrări care au contribuit la cunoașterea patrimoniului cultural și istoric românesc. A fost și prim-ministru al României, lăsând o amprentă importantă în educație și cultură.